Azi e un prilej să închinăm paharul, azi e un prilej să alungăm amarul. Veniți neamuri toate să vă bucurați, azi e o zi mare, ziua de împărați. Constantin și Elena în zi de mai frumoasă ne strânge pe toți, ne adună la masă. Să bem un pahar, să sărbătorim cu Elena dragă și cu Constantin. Astăzi de mai, nu uit niciodată, este ziua mamei și a bunului tată. În această zi cu toți ne întâlnim, să ne ospătăm și să ne înveselim. Constantin și Elena, să aveți sănătate, fericire multă și cu spor în toate. Să aveți zile bune, să vă bucurați de clipe frumoase ca niște împărați. Și vă spun cu drag ce mult vă iubesc. Sunteți pentru mine, sunteți niște sfinți. Vă iubesc din suflet, dragii mei părinți. Constantin și Elena, nume de împărați, de zile frumoase să vă bucurați.